Începând cu 19 iunie 2026, toate magazinele online europene sunt obligate să ofere un buton de retragere vizibil și accesibil în timpul procesului de finalizare a comenzii. Acest lucru este stabilit de Directiva UE 2020 și 3 pe 1670 și 3 care consolidează drepturile consumatorilor în comerțul electronic. Nerespectarea acestui regulament poate prelungi perioada de returnare de la 14 zile la 12 luni, pe lângă expunerea comerciantului la sancțiuni financiare. Butonul de retragere este soluția pe care am dezvoltat-o astfel încât magazinul dumneavoastră WordPress cu WooCommerce să poată respecta această obligație automat, ușor și fără complicații tehnice. După instalarea pluginului, accesați panoul de administrare WordPress. În meniul lateral veți găsi o nouă secțiune numită Anulări. De aici veți avea acces la 3 secțiuni: Cereri, Setări și Licență, precum și o secțiune de Ajutor. Cereri este panoul unde puteți vizualiza și gestiona toate cererile de anulare pe care le primiți de la clienții dumneavoastră. Înainte ca butonul să fie vizibil pentru clienții dumneavoastră, trebuie să vă activați licența. Mergeți la Anulări și faceți click pe Licență. Introduceți cheia pe care ați primit-o prin e-mail la achiziție și faceți click pe Activare licență. În câteva secunde veți vedea mesajul Licență activă, Plan Premium. Din acele moment, butonul de anulare va fi disponibil în magazinul dumneavoastră. Rețineți că licența este asociată domeniului dumneavoastră. Dacă vă schimbați vreodată domeniul, trebuie să îl dezactivați mai întâi din același ecran. În secțiunea Ajutor veți găsi toate informațiile de care aveți nevoie pentru a profita la maximum de plugin. Aici explicăm ce este dreptul de retragere, temeiul său legal, cum funcționează procesul pentru client, ce înseamnă diferitele stări ale solicitărilor și cerințele tehnice ale pluginului. Este o referință utilă care va fi întotdeauna disponibilă direct din panoul de administrare WordPress. Butonul de retragere include traduceri complete în 13 limbi: spaniolă, engleză, catalană, franceză, germană, italiană, portugheză, olandeză, poloneză, română, suedeză, bască și galiciană. Limba este aplicată automat în funcție de setările de limbă ale instalării WordPress, fără nicio acțiune suplimentară din partea dumneavoastră. Să vedem acum cum experimentează un client acest lucru în magazinul dumneavoastră. Clientul accesează magazinul dumneavoastră, selectează un produs și finalizează procesul de achiziție. Pe pagina de confirmare a comenzii apare butonul de anulare, însoțit de informații despre intervalul de timp disponibil. Prin apăsarea butonului se deschide o fereastră modală cu textul obligatoriu din punct de vedere legal, în conformitate cu Directiva UE 2020 și 3 pe 1673. Clientul citește informațiile, își confirmă decizia, iar sistemul înregistrează imediat solicitarea. Dacă clientul își accesează ulterior profilul și vizualizează detaliile unei comenzi, va vedea că butonul de anulare este de asemenea disponibil, cu condiția ca perioada de 14 zile să nu fie expirat încă. Pluginul afișează, de asemenea, zilele rămase pentru exercitarea dreptului de retragere, ceea ce oferă transparență și consolidează încrederea clienților în magazinul dumneavoastră. Odată ce retragerea a fost exercitată, butonul este dezactivat pentru comanda respectivă, prevenind solicitările duplicate. Când clientul confirmă retragerea, administratorul magazinului primește o notificare prin e-mail. Acest mesaj include numele și adresa de e-mail a clientului, detaliile complete ale comenzii, motivul furnizat de client, dacă este cazul, și un link direct către comandă în WooCommerce pentru a accelera procesul. Rețineți că aveți la dispoziție maximum 14 zile calendaristice pentru a procesa rambursarea. În același timp, clientul primește un e-mail oficial de confirmare. Acest e-mail este o cerință legală. Acesta afișează numele și adresa URL a magazinului dumneavoastră, numărul aplicației, detaliile comenzii și o referință la reglementările aplicabile. Este important de reținut că atât expeditorul cât și numele magazinului afișate în e-mail aparțin afacerii dumneavoastră, nu Adapta2Web. Pentru client, experiența este complet transparentă și profesională. Butonul de retragere este cea mai ușoară și mai sigură modalitate de a respecta reglementările europene de retragere în magazinul dumneavoastră WordPress folosind WooCommerce.
disponibil pe adoptatuweb.com.